Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Aceeași ținut, aceeași locație, fac 3 videoclipuri azi pentru că sunt foarte ocupat, sunt într-o după-amiază la mine în grădină și astfel încerc să vă răspund întrebărilor dumneavoastră. Și ajungem la tema videoclipului de azi: ce anume ar trebui să știm, de ce ar trebui să ținem cont atunci când ne procurăm pomi, fructiferi, arbuști sau orice altceva cu care dorim să ne înnobilăm grădinile, curțile sau livezile noastre. Și să știți că este foarte importantă această întrebare pe care mi-a spus-o, ca să vă spun imediat și să vă argumentez și de ce. Și începem cu primul factor, cel mai important: locul de proveniență al pomului. De unde anume îl cumpărăm, îl luăm, îl procurăm. Asta în cazul pomilor altoiți, anumitor soiuri pe care dumneavoastră doriți să le plantați în grădină. Și eu vă spun că cel mai important ar fi să cumpărați acești pomi din locuri de încredere, gen pepiniere autorizate, depozite autorizate și așa mai departe. Dar ce anume ne garantează nouă că acea pepinieră este autorizată sau acel vânzător este unul serios? Ei, pomii dumneavoastră fructiferi ar trebui să vină cu o etichetă, fie ea galbenă, fie albastră. Ce este această etichetă? Imediat, nu cred că are rost să o rupem sau să vă detaliez ce scrie pe ea. Această etichetă vă garantează următoarele lucruri. Vă garantează că acest pom, din punct de vedere fitosanitar, adică el nu este purtător de nicio boală, este în regulă. Nu veți aduce nicio boală la dumneavoastră în grădină, mai ales că el este un pom sănătos. Al doilea lucru care îl certifică este că ce ați cumpărat, acel lucru garantat este. Ați vrut un măr golden, un măr golden ați luat. Ați vrut un prun Stanley, un prun Stanley ați luat. Pentru că, fac o paranteză mică, am un prieten care a cumpărat 400 de pruni, s-a bucurat că ia mai ieftin, i-a luat de la cineva care lucrau la o pepinieră și a reușit să facă o livadă minunată de corcoduși. Nu contează, și imediat o să vă explic și chestia asta de aici, nu contează că vedeți dumneavoastră punctul de altoire, pentru că trebuie să cunoașteți foarte bine, să vedeți că a existat această îmbinare. Totodată, altoiul, mugurele se poate usca și să dea un lăstar din ele, iar în momentul în care îl va secționa, poate involuntar, tot aceeași formă o va avea. Acesta fiind primul lucru și cel mai important: să vă luați pomi sănătoși și să vă luați ceea ce vreți dumneavoastră să luați. Al doilea lucru foarte important, la fel, este locul de proveniență, de unde anume vine pomul. Eu am văzut într-un depozit mare, chiar dacă avea etichetă, că pomul provenea din Polonia. Haideți să exemplificăm puțin. Acest pom era într-o pepinieră în Polonia, într-un câmp. A fost scos de acolo, pus grămadă, sortat, ambalat, depozitat, transportat într-un depozit la ei, de la ei făcut acte, trecut vama la noi, de la noi dus în depozitele centrale, din depozitele centrale adus în magazinul respectiv și astfel pomul ăsta poate a parcurs pe drum 3 săptămâni. Dar ce legătură are asta? Păi să vă spun imediat. În primul rând, poate contacta o boală pe acest parcurs. În al doilea rând, a suferit un stres destul de mare. Gândiți-vă la rădăcinile lui. Poate dacă este repaus vegetativ, nu este o problemă. Dar dacă el pe timpul transportului, depozitării și așa mai departe a fost supus razelor solare, poate s-a uscat, dumneavoastră îl vedeți verde, dar când îl veți planta nu se va mai prinde. Poate a provenit dintr-o țară în care a suferit rădăcina fiind expusă un îngheț, la fel. Îl vedeți în regulă, îl vedeți cu etichetă, dar la fel poate ca pomul dumneavoastră să nu se prindă și să-ți fi dat banii degeaba pe el. Și cel mai important, norma climatologică, aclimatizarea. Spre exemplu, la noi în țară sunt foarte multe pepiniere. Sunt pepiniere care au răsadurile la 500 de metri altitudine, pe o normă climatologică de 8 grade Celsius, și sunt pepiniere care sunt situate la 80 de metri altitudine, pe o normă climatologică de 11,8 grade. Dar ce ar însemna asta? Păi vă spun imediat. Dacă acest pom a fost plantat, altoit și crescut în câmp, la o altitudine de 80 de metri și la o normă climatologică de 12 grade, și dumneavoastră locuiți într-o zonă de deal, la poalele unui munte,
la o altitudine de 550 de metri, cu o normă climatologică de 7 grade, media anuală. Păi există o mare diferență, pentru că pomul acesta nu este aclimatizat pentru zona în care doriți dumneavoastră să-l plantați. Pentru că el s-a adaptat condițiilor de trai de acolo și a dezvoltat rădăcina pentru solul respectiv, cu substanțele nutritive de acolo, pentru temperatura de acolo. El a fost învățat cu o anumită expoziție solară și multe altele. Și iarăși există posibilitatea ca pomul dumneavoastră să sufere un stres sau să nu se dezvolte foarte bine. Și de aceea vă sfătuiesc să cumpărați din pepiniere care au aproximativ aceleași condiții, aceleași habitate ca cele unde doriți să plantați dumneavoastră pom. Aceștia fiind doi factori foarte importanți pe care trebuie să-i cunoașteți și de care trebuie să țineți cont atunci când vă procurați pomii pentru a-i pune în grădină. Eu consider, ar mai fi mulți factori, dar eu consider că aceștia doi sunt cei mai importanți. Locul de proveniență din punct de vedere al habitatului și locul de proveniență din punct de vedere a ceea ce cumpărăm. Întotdeauna trebuie să existe un echilibru între cele două, astfel încât dumneavoastră să luați un produs care vă convine. Și eu am avut probleme, am cumpărat un pom care trebuia să fie Stanley, nu știu ce pom a fost, pentru că până la urmă l-am altoit și astfel am avut rezultatul dorit. Sper că am răspuns și la această întrebare. Sper să reușesc în următorul videoclip să-l fac tot în seara asta, în care să vă arăt cum se pregătește corect un pom pentru plantare și cum îl plantăm efectiv, de ce ținem cont, de rădăcină, de altoi, deasupra și așa mai departe. Acestea fiind spuse, sper că v-a încântat acest material, sper că am reușit să răspund întrebărilor dumneavoastră. Să ne revedem cu bine la următorul videoclip și vă doresc multă sănătate!